Noi am făcut o întâlnire mai puțin publică, dar înțeleg că presa a aflat și haideți să vă spun ce s-a întâmplat. Am chemat reprezentanții patentarilor la încă o discuție în care să eliminăm orice neclaritate și orice subiect care poate ne-a scăpat, pentru că începând cu mâine, activitatea în bază de patentă pentru comerțul cu amănuntul expiră. Facem asta timp de jumate de an pentru ca să informăm oamenii cât mai bine, să le explicăm ce se întâmplă, să le adresăm acele neclarități care rămân și inclusiv să vedem ce mai putem face pentru ei. Și astfel am ajuns la un pachet de susținere pe care îl știți foarte bine. În primul rând, aparatul de casă se subvenționează de stat, grant de 10.000 de lei și inclusiv alte costuri de fapt de tranziție. Într-a doilea rând, activitatea independentă pe care le propunem este probabil cel mai atractiv regim din regiune, cel puțin 1% din vânzări, fără niciun fel de raport fiscal, fără niciun fel de evidență contabilă, fără niciun fel de necesitate de a înregistra un SRL sau ceva. Tot asta dispare începând cu mâine, pentru că vrem ca oamenii aceștia să continue să lucreze. Dar sunt lucruri pe care nu le putem face și asta înseamnă, de exemplu, să perpetuăm o activitate improprie. Și activitatea în bază de patentă pentru comerțul interior este pur și simplu improprie. Asta e ceea ce încercăm să livrăm oamenilor. Din păcate, câțiva lideri ai patentelor, ai reprezentanților patentarilor au preferat să crească nivelul de conflict, să-i spunem. Am încercat să-i ținem pe toți calm, s-au strigat sau au fost strigăt și așa mai departe. Regret foarte mult faptul că s-a decis politizarea acestui subiect. Vedem un partid deja anticonstituțional care a decis să preia această frică a oamenilor și să o transforme într-un efemer dividend politic. Aici eu pur și simplu o să fac apel la oameni să nu se culce în pat cu niște criminali. Și aici o să punem punct la acest subiect. Pentru noi soarta oamenilor este importantă și faptul ca ei să poată să continue să lucreze. Noi nicăieri nu disparem după data de 1 iulie, o să continuăm eforturile noastre de informare, o să continuăm să discutăm cu ei, să vedem ce mai putem face. Deja lucrăm asupra unei soluții ca această plată, 1% din vânzări, să nu fie odată la 3 luni, ci odată în an, ca să fie și mai puțin birocrație și mai sunt opțiuni ca să optimizăm și să facem și mai atractiv această activitate, pentru că ea nu e doar pentru foști patentari, dar pentru orice mic comerciant care vrea să facă primii pași în business. Și despre asta o să continuăm să discutăm. Însă, încă o dată, drepturile consumatorilor tot sunt importante. Aici haideți să recunoaștem că fiecare persoană care face o achiziție are dreptul la un elementar aparat de casă, la un elementar bon de casă, la o elementară protecție. În cazul în care i s-au încălcat drepturile, există protecția consumatorului la care se poate adresa în baza acestui bon. În cazul în care vrea să-și schimbe marfa, el trebuie să prezinte acest bon de casă și este doar o normalitate. Încă o dată, eu sincer înțeleg pe cei comercianți sinceri care au anumite frici, rezerve, pentru că e ceva nou. Și e ceva nou și noi suntem așa construiți ca să rezistăm pentru început orice noutate. Dar acești oameni trebuie să înțeleagă că nu e nimic strașnic, că o să ne ajustăm, o să ne învățăm. Noi folosim acest calculator în piață timp de 25 de ani ca să calculăm ce preț trebuie să achite consumatorul. Fix aceeași idee,
fiecare are aparate de, nu știu, telefoane și așa mai departe. Acest aparat, acest echipament este mult mai simplu. Și aici o să, încă o dată, o să mizăm pe faptul că noi totuși știm să învățăm și să ne adaptăm. Este o normalitate și, dacă vreți, opinia mea personală a fost inclusiv o greșeală în 1998 când s-a introdus acest regim. Noi facem ceea ce trebuia de făcut încă 25 de ani în urmă, să dăm oamenilor un regim propriu pentru activitatea în comerț și să-i ajutăm să facă afaceri. De aceea investim în ei, o să le dăm granturi, o să le dăm și alt fel de susținere ca ei să continue să activeze. Pentru că, într-adevăr, asta sunt oameni care câștigă un ban pentru familia lor, ei trebuie să poată face asta în continuare și ceea ce le propunem, opinia mea este că este în primul rând o soluție civilizată și într-a doilea rând o soluție pentru ei ca să continue să activeze. Noi suntem o societate, noi suntem toți în țara asta și trebuie să avem aceleași drepturi și aceleași legi. Patentarii au spus că au rămas foarte nemulțumiți în urma discuțiilor și au menționat că se vor adresa și la avocatul poporului, vor continua protestele. Dumneavoastră totuși veți merge cumva în întâmpinare sau rămâneți ferm pe poziția dumneavoastră? Eu regret încă o dată faptul că n-au fost discuții, au fost strigăte. Noi am vrut discuții să vedem ce mai putem face împreună, dar eu nu știu cum aici arată să mergi la întâmpinare. Cum am spus, doi reprezentanți ai patentarilor în special, sau poate câțiva, mă acuză că nu merg la compromis. Arătați-mi cum arată acest compromis și eu o să-l analizez. Aparatul de casă ori este, ori nu-i. Ce fel de compromis este posibil aici? Adică ei nu au venit. Nu. Unica revendicare a fost să anulăm aparatele de casă. Și asta este ceva ce noi nu putem face. Noi putem discuta pe ceea ce e posibil, dar ceea ce nu e posibil nu putem discuta. Îmi pare sincer rău că la o discuție civilizată s-a strigat, pentru că am vrut în primul rând să avem această discuție, pentru că nu vreau să mă ascund aici în birou până reforma trece. Nu așa o noi o să facem. Domnule Laiba, vrem să vă întrebăm, din punct de vedere practic, de mâine ce se întâmplă în piețe, pentru că oamenii spun că deja au primit scrisori directorii de piețe ca să nu-i primească. Această tranziție înțelegem că va dura, pentru că nu credem că toți reușesc să cumpere. Este adevărat, unii deja și-au luat aparate de casă. Este adevărat că, știți, noi avem și altă trăsătură, că lăsăm în ultim moment. Și dacă astăzi persoana încă nu și-a luat aparat de casă, ar fi bine să meargă azi să-l ia. Și oricum mâine n-o să poată să-l aibă. Pentru că chestiile astea oricum durează până se programează, până una alta. De aceea, anume de aceea am dat jumate de an. Și am fost foarte expliciți ca oamenii să tranziteze, să nu aștepte. Dar mâine ce o să întâmple? Mâine o să vedem în primul rând efectul acestei reforme. Oamenii care au aparat de casă pot să meargă în piață. Să fim realiști, eu nu exclud că o să mai fie unele persoane care nu au aparat de casă. Eu o să mizez că o să se manifeste anumită toleranță pentru o scurtă perioadă. Nu este o indicație sau un mesaj sau un ordin. Încă o dată, noi nu ne-am pus scopul să-i persecutăm și să-i închidem, dar să-i îndrumăm spre un regim civilizat. Și asta este ceea ce facem. Dar este adevărat că ei spun că directorii de piețe au primit scrisori ca să nu-i primească mâine? Noi n-am trimis scrisori la directorilor de piețe. O să continuăm această reformă și cu condițiile în piață, și cu accesul, și așa mai departe. Mai este mult lucru de făcut. O să fim alături de antreprenorii sinceri care vor să facă afaceri, nu politică. De câte am înțeles de la guvern, tranziția asta este programată pentru 3-4 luni. Corect înțelegeți? Corect înțelegeți. Această tranziție, bun, activitatea în bază de patente expiră mâine.
Dar asta nu înseamnă că mâine pe toți îi ridică care nu are aparat de casă. În același timp n-o să dăm semnale că asta s-ar putea cumva amâna sau anula. Asta este o decizie care o să rămână fermă. Și eu o să vă atrag atenția tot mai mult la faptul că totuși în piață deja apar oameni cu aparate de casă. În Republica Moldova sunt 4.000 de patentari și sunt deja 2.000 de persoane care au trecut în acest regim de activitate independentă. O să continuăm să-i susținem pe ei. Încă o precizare, ne-au spus cei care au fost acum la ședință că nu le este clar exact de unde trebuie să cumpere aceste aparate. Sunt, dacă nu greșesc, 6 companii. Serviciul Fiscal de Stat are un efort de informare. Nu asta ar fi problema. Cu siguranță aparatele de casă le pot găsi în diferite regiuni și raioane și orașe și așa mai departe.